nebun să ne rupă picioarele. Nu duce niciodată. Păi nu e că e dreptul lui, că e verde, dar n-am fost eu atent. Acum istoria este o moare pe trotuar, dar apoi vezi. Să mai întâm. O colegă de-a mea a lovit-o unul pe trotuar. Nu s-a uitat, dădea înapoi și a pus jos. Fără picioare. Te-a urcat pe trotuar mașina când dădea înapoi sau? Nu, dădea înapoi pe trotuar. Voia să duc pe trotuar, o gata pe trotuar. Iar că să uita, nu era pe spate și pe sus. Am înțeles. Uite cât i-am de trapă acolo. Alea pe piscate. Au 4x4, au? Da, că a dat verde la stângă. Nu mai durează. Au lăsat loganurile alea foarte scumpe. Da. Hai că pentru noi. Da. Până aici a fost. Seara bună! Sărbna, doamnă! Aș vrea dacă se poate o Coca-Cola la 2 litri, da? Și o ciocolată pentru Marijan. De care vreți dumneavoastră? O cola? Da, o cola. Perfect, deci poiana cu lapte, cred că și asta își dorea. Chiar cât face? 95. 95? Da. Să rămână, mulțumesc mult! Mulțumesc mult!